Salutare! Astăzi avem o poveste absolut fascinantă din istoria matematicii. E o poveste despre cum o minte sclipitoare poate transforma o sarcină, ei bine, o sarcină incredibil de plictisitoare, într-o soluție de o eleganță rară. Și totul pornește de la o întrebare care, la prima vedere, pare foarte simplă. Cât fac toate numerele de la 1 la 100 adunate? Acum, înainte să punem mâna pe un calculator, să ne gândim puțin. Cum am abordat problema asta? Pare o muncă de Sisif, nu-i așa? Să stai să aduni număr cu număr. Ei bine, pentru un copil genial a fost o chestiune de doar câteva clipe. Ca să înțelegem cum, trebuie să facem o mică excursie în timp. Ne întoarcem în Germania secolului al XVIII-lea, mai exact în anul 1784. Imaginați-vă o sală de clasă tipică pentru acele vremuri. Bănci din lemn, tăblițe de scris și un profesor care probabil căuta o metodă să-și țină elevii ocupați. Și profesorului i-a venit o idee. O idee care, în mintea lui, i-ar fi adus câteva ore bune de liniște. Așa că le-a dat elevilor o sarcină menită să le testeze răbdarea și, mai ales, să-i țină ocupați, poate chiar până la finalul orelor. Asta a fost cerința. O provocare directă și, sincer, o muncă ce părea interminabilă. Pentru niște copii, să aduni 100 de numere era un adevărat maraton de aritmetică. Și exact asta au și început să facă. Un murmur de cifre a umplut încet sala, se simțea concentrarea în aer, dar și foarte, foarte multă plictiseală. Fiecare elev cu condeiul în mână a pornit pe drumul ăsta lung și repetitiv. Și calculul a început. Lent și anevoios. 1 plus 2 fac 3. Apoi rezultatul, 3, plus următorul număr, tot 3, dă 6. Apoi 6 plus 4 fac 10. Și tot așa. Fiecare pas era corect, dar drumul părea fără sfârșit. Gândiți-vă la zecile de calcule și la riscul de a greși la fiecare pas. Dar, în liniștea aia apăsătoare a clasei, ceva complet neașteptat era pe cale să se întâmple. Dar stați puțin, haideți să schimbăm complet perspectiva. Pentru că, în timp ce majoritatea elevilor vedeau doar o listă lungă de adunări, unul dintre ei a observat altceva, ceva complet diferit. O structură ascunsă, o simetrie perfectă. Numele lui, Carl Friedrich Gauss. La momentul acela avea doar 9 ani. Însă acest copil nu era un elev oarecare. El urma să devină unul dintre cei mai mari matematicieni din istorie. Și în ziua aceea a oferit o primă dovadă a geniului său ieșit din comun. În timp ce colegii lui abia ajunsaseră la calcule simple, poate nici nu trecuseră de 20, Gauss a terminat, nu după o oră, nu după 10 de minute, ci în doar câteva momente. Și a pus tăblița pe masă cu fața în jos și a așteptat. Când, într-un final, profesorul a venit să verifice, a găsit un singur număr scris pe tăblița lui Gauss, 5050. Răspunsul corect, stupoare total în clasă. Cum era posibil așa ceva? Nu putea fi pur și simplu noroc. Asta e întrebarea de 1.000.000 de puncte. Cum a putut un copil de 9 ani să rezolve într-o clipă o problemă care ar fi trebuit să dureze ore întregi? Ei bine, nu a folosit magie, ci o perspectivă absolut genială. Și acum urmează să dezvăluim secretul lui. Vom merge pas cu pas pe urmele gândirii lui Gauss ca să înțelegem logica asta incredibil de elegantă pe care a folosit-o. Nu e vorba de calcule complicate, ci de o observație sclipitoare. Aici stă tot secretul. În loc să adune 1 plus 2 plus 3 și așa mai departe, Gauss s-a uitat la tot șirul de numere ca la un întreg și a observat că există o relație specială, o simetrie, între numerele de la începutul șirului și cele de la final. Iată ce a făcut, de fapt, în mintea lui. Și-a imaginat șirul de la 1 la 100. Apoi, sub el, același șir, dar scris invers, de la 100 la 1. În felul ăsta a creat perechi. 1 cu 100, 2 cu 99, 3 cu 98 și aici intervine magia. Suma fiecărei perechi este mereu, dar mereu aceeași. 1 plus 100, 101. 2 plus 99, tot 101. 3 plus 98, ați ghicit, tot 101. Fiecare pereche, de la început până la sfârșit, are aceeași sumă constantă, 101. Și, dintr-o dată, calculul devine uimitor de simplu. Deci, să recapitulăm. Avem 100 de astfel de perechi, corect? Și fiecare pereche însumează 101. Asta înseamnă că totalul este 100 înmulțit cu 101,
adică 10.100. Dar, atenție, am folosit fiecare număr de 2 ori, o dată în șirul care crește și o dată în șirul care scade. Deci, e logic, trebuie doar să împărțim rezultatul la 2. Și 10.100 împărțit la 2 ne dă exact 5.050, fără adunări nesfârșite, doar o înmulțire și o împărțire. Pur și simplu genial! Dar partea cu adevărat incredibilă abia acum vine. Ce a descoperit Gauss în acea zi nu a fost doar o soluție rapidă pentru problema cu 100 de numere. A fost, de fapt, cheia către o formulă universală, o unealtă matematică extrem de puternică. Legătura este directă și de o frumusețe rară. Pentru șirul nostru am calculat 100 ori 101 împărțit la 2. Dacă vrem să generalizăm pentru orice număr, pe care îl notăm cu n, formula devine n înmulțit cu n plus 1, totul împărțit la 2. E exact, dar exact aceeași logică. Un instrument universal pentru orice șir de numere consecutive care începe de la 1. Și iată-o, acesta este instrumentul puternic care a rezultat din observația genială a unui copil, suma lui Gauss, o formulă elegantă care transformă o problemă ce pare complexă într-un exercițiu simplu și foarte, foarte rapid. Dar povestea lui Gauss e mai mult decât o simplă lecție de matematică. E de fapt o lecție despre cum să abordăm problemele în general, despre un anumit mod de a gândi. Deci, ce putem învăța de aici? Păi, în primul rând, să căutăm mereu tipare. Orice problemă care pare haotică poate ascunde o structură, o simetrie. Apoi să avem curajul de a reformula problema. Gauss nu a acceptat sarcina așa cum i-a fost dată. S-a uitat la ea dintr-un unghi complet nou. Și, poate cel mai important, a demonstrat că soluția cea mai elegantă este de cele mai multe ori și cea mai simplă. Geniul nu complică lucrurile, ci distilează complexitatea într-o idee limpede ca lumina zilei. Acest principiu de a găsi simetria și de a simplifica se aplică peste tot, nu doar în matematică, în programare, în design, în afaceri, chiar și în viața de zi cu zi. Este de fapt o invitație de a privi dincolo de munca brută și de a căuta mereu scurtătura inteligentă. Așa că, data viitoare când apare o sarcină care pare repetitivă și anevoioasă, poate ar fi bine să ne amintim de micul Gauss. În loc să ne apucăm direct de munca brută, să ne oprim o secundă, să privim problema din alt unghi și să ne întrebăm, oare unde e simetria ascunsă aici? Unde e scurtătura elegantă? Pentru că, de multe ori, cea mai mare pierdere de timp nu e problema în sine, ci felul rigid în care alegem să o abordăm.